Hei bine, m-am găsit aici la un nou episod de Clash Royale. Și da, n-am zis să... Nu, la primul episod, scuzați, la primul episod de Clash Royale. Și n-am zis să facem acest episod, nu uitați să apăsați butonul, da? Dar o să facem acest episod 9 și 9, da, uitați să apăsați. Am fost un pic, dar nu uitați să intrați în clanul X-Men, e un clan foarte bun, activitate. Ajunge episod, uitați, decul nostru. Nu știu ce e, care să ducem aici. Începem nu vreau să vorbesc, vreau să fiu atent. Mama, putem să o dăm aici. După pagina aia avem și execuționer unde e și foarte bună. Trebuie să-i se dea nerf în cur, nu știu, eu așa zic, trebuie să-i se dea nerf, e prea bună cartea asta. Adică, deci dacă dintr-o singură lovitură de topor ce are de acolo, a terminat tot. A terminat din hord, și la aha, tot ce-o fac. Să vedem cum o fi cum se întâmplă. Deci, nu cred, nu are cum. Mamă, deci am luat-o rău aici. Trebuie să dea damage execuționerul ăsta la arbolul clavii. O facem, vreau să facem așa. Mamă, frate, de ce? Deci mă oftic când pierd în halul ăsta așa. Chiar că mă oftic, rău de tot. Ce merge? Nu să nu uitau, dar are și o chestie asta de la el. Uneori se orice poate, uneori, da. Nu știu de ce zic că e rău, dar mai mereu. Aici am jucat GG, dar... Mi-a rupt tipul aici, deci... Dea spate. N-a și bătut. Dar nu e niște să fac... Ce să-i fac? Ziceți-mi și mie ce să-i fac. Ce să-i fac? Nu știu la voce. Că la prima dată. Sunt proste. Deci am fost nu. Putem să spun? Uitați. Uite și poate să rezolvă de pipătică. Uitați așa. Și dacă așa și poate scurg și dacă așa în spate și pe execuționer, probabil. Acum. GG. Am cred că am dat de aici. Am dat de mișcat foarte bun. Nu zic că a fost nu știu, a fost foarte bun de video. Dar cred că să nu de
fac orice posibil să scați. Doar adevărat puțin atât cu acesta, cea de lui. N-are rost, n-are niciun rost, nici m-a atins. Opa! GG. Să mă acesta aici. Deci așa e bine. Oh, și a venit momentul nostru. Să ne citesc momentul. Acum va veni momentul. Acum e. Să vedem ce se va întâmpla. Deja mă joc bine. De ce ai face asta? De ce? N-are niciun rost. Trebuie să joc foarte bine, dar mi-a dat și tot jos. Nu știu ce să mă facă, nu are să mă facă. Eu și seara, e și seara, să vă era serie. Nu seara, așa se face. Roleplay, se spune că deci un legendar chest. Nu las să sărăci. Nu pot să le las. Zapra. Veicul nu îl folosesc mai deloc. Și nici Freeze. Freeze poate să dată la nivel 4, cred. La nivel 4 de Freeze. Da, Freeze la nivel 4, dar nu o să-l aduc. Atunci gigante bun, gigante la nivel 7. Deci să vedem ce face cartele. De 6, deci normal cum ar fi. 9, 6, 9, 7, 1. Totuși, haideți că e foarte bun deck-ul și da. Mai ce să zic în acest episod. Atâta primul acest episod. Uitați să apăsați like, share și subscribe. Ne vedem data viitoare.